Uitați-l pe Adrian Mutu, zâmbește. Și pe Luis Suarez. Uite. Și Leo Messi și Cristiano Ronaldo. Ieși în careu, mă, ieși în careu. Corner. Afară, dai să bat. Nu mă pas, dai faul. De aici. Na, că șuta el, Lida. Iau mână. Du-te pe el, Paul. Bă! Du-te, Paul, pe el. Du-te pe el, mingeu, că ai văzut ce faci. Că cade. Du-te pe el. Lasă-l, mă, lasă-l acum. Și numai la mână, Paul, du-te pe Ionuț. Gol lui Suarez, 1-0. Mutu s-a învechit. Aici e Suarez. Dați-l pe Suarez, campionul de la Barcelona. Uitați-l pe Cocostârc. Da, ce? Vine și Mutu. Vine și Mutu. Noi suntem la Barcelona. Noi suntem la Real Madrid. Deci Barcelona contra Real Madrid 1-0. Ești cu mingea. Ha? Ești cu mingea. Păi nu ești deloc rău. Uite, mă, Suarez. Nu la mână. Bun. Șută. Șută, băi, ce rău ai dat, bă. Lasă, du-te înainte să-ți dau pase. De că ți-ai nu, eu, ăsta, Suarez, ăsta. Ui, Cocostârc. Lasă Suarez. N-au Mutu. Mutule cum fuță. Uite înainte. Uite pe el. Bă, pauză. Noi! Asta acolo tot să dai gol, bă, unde te uiți? De acolo. Bravo. Bă, nu mă ajuta, bă! Nu te dai gol, Paul. Du-te, Paul, dă-i! Hai, Paul, ăsta! Nu mă lasă, închisă, bă! Fugi, nu! Fugi, Paul! Ioi! Lasă-o! Amândoi au căs! Ui, accidentați ăștia doi! Hai! Fugi! Dar nu ajuta! Driblează, mă! Ha? Păi ce zic? Poate nu vezi? Uite, driblează pitica! Bă, hands! Bă, nu mă pune mâna că nu ești portar acum, că eu sunt portar acum! Uite pe el, mă! Stai zâd! Hai să batem să pune zâd! Deci? Nu mai pune mai mic o țără, mă, că nu e mic. Fără.
Paul. Să-l! Păi nu mai pune mâna, Bă, nu, le oprește. De aici. Penalti. Fă-l, Paul, că e penalti. Driblează, oi! Du-te, Paul! Bun! Șa, bă, bravo! Blochează, Paul! Poți să fac o schimbare? Na, bă, Mutule, dar nu mai șuta, driblează, așa, du-te înainte! Ia că-ți de gol, mă. Nu lăsa pe nu, mă. Du-te pe nu! Hands! Păi nu mai pune mâna, mă! Cum vedeți plouă aici? Dai, muscule. Ia. Nu s-a pus! Nu s-a pus! Nu s-a pus! Du-te, Paul, după mine! Nu s-a pus că a ieșit! Nu s-a pus golul, bă, piticule! Nu s-a pus 2-0 pentru Luis Suarez contra pentru Barcelona. Ia-i, lua, muscule. Nu mai fac găuri. Eli Soares, ăla-i mutu. Na, bă! Pe la vale să nu ce fac. N-ai voie! N-ai voie! N-ai voie, bă! Șut! Stai cum a zis, domn profesor? Dacă el n-a șutat, dacă n-a șutat, bătem noi! Apărți mici. Șută-mă! Bun! Hai, Paule! Hai, mă, Paul! Hai, mă, mutu! Hai, drag, mutu! Du-te, mutule, de gol, mutule! Bun, Suarez! Închează, Suarez! Închează! Du-te, dă! Golul! Du-te, Du-te pe el, du-te pe el! Hai, jos Soares aici! Soares ai până aici! 2-0! S-a gata, repriza întâi! Ionuț Fabian are 2 și Paul Giurgiu are 0. Adrian Mutu, Are 2 și Adrian Mutu are 0. Real Madrid are 0 și... No problemă. A, noi suntem Florentina, că Mutu de la Florentina. Paul! Fault!